Usturoiul are un sistem de rădăcină scurt. Urmând regulile de rotație al culturilor, este necesar să-l semănăm în locuri în care au crescut înainte culturi cu rădăcină lungă. Acest lucru se datorează faptului că plantele au luat substanțele nutritive mai adânci decât cele necesare usturoiului, au epuizat un strat mai adânc, lăsând la suprafață elemente nutritive necesare usturoiului. Nu este recomandat să plantăm usturoi după rădăcinoase, precum ridichi, morcovi, sfeclă, ceapă sau chiar usturoi, căci acestea consumă mult potasiu din sol, un element necesar usturoiul pentru a se dezvolta bine. Nu este bine să plantăm usturoi după ceapă, că ceapa aparține aceleași familii ca usturoiul. Ambele culturi au nevoie de aceiași nutrienți și ambele suferă de aceleași boli și sunt atacate de aceiași dăunători. Cele mai bune legume predecesoare pentru usturoi sunt varza și conopida, în special soiurile timpurii de varză. Soiurile timpurii de varză nu au timp să folosească toate substanțele organice complet și astfel usturoiul va folosi cantitatea de substanțe organice rămase. Castraveții, de asemenea, sunt buni predecesori, căci au o perioadă mai scurtă de creștere și nu au timp să folosească toate elementele organice din sol. Dovleceii, zucchini sunt buni precursori, deoarece nu au boli comune cu usturoiul și aduc doze optime de îngrășăminte organice. Mazerea și fasolea sunt foarte buni predecesori, deoarece conțin bacterii care produc azot în sistemul radicular. Puternicul lor sistem de rădăcini îmbunătățește în mod semnificativ structura solului, chiar și un sol greoi, iar de asemenea îmbunătățește aprovizionarea cu oxigen. După roșii, iarăși se poate planta usturoi, deoarece roșiile au rădăcini destul de adânci și își ia nutrienții din stratul adânc de pământ. Nu se plantează usturoi după plante aromatice picante, precum menta, busuiocuri, coriandru, deoarece inhibă dezvoltarea usturoiului și agravează proprietățile sale aromatice. Nu se plantează de asemenea usturoi după sfeclă, cartofi, ridichi, morcovi, țelină, deoarece acestea epuizează solul și este indicat ca solul respectiv să fie bine fertilizat și să oferim solului puțină odihnă.